Bă, am zis să sar peste gard, nu să te înfigi în el. Pisicile au curaj. Miau. Ce râzi, bă? Am zis eu că poți să râzi. Foaie, fă liniște că e noapte. Ia zi, bă, Dorele, de ce ai kilos de tablă? Ca să nu fac omletă, șeful. Agentul 00 Miau intră în acțiune. Se infiltrează fără niciun sunet în tabăra inamică. Miau. Nu asta fac, bă, eu vreau doar să-mi scot șosetele astea. Bă, Parizer, nu pleca, bă, că e aspiratorul ăla nou prins de mașină. Aspiratorul meu! Ia zi, bă, Dorele, ce vrei să-mi arăți aici? Uitați, șeful, ăsta e noul meu dentist. Dă-te jos, bă, împuțitule de aici.